Bună seara, я Каспик, Бравл Старс. Eu astăzi o să vă arăt bravlerii mei. Oh, da, mă. Normal. Dar ce rog mific? Și asta. N-am înțeles nimic. Și cum să ies de aici? Ah. Toți. Și vă arăt. Te șezi și am așa skin. Nu, hai mai bine să joc oriunde. Și eu să joc asta la Leon, конечно. Да. Давай, дай гол, ты вот так, ты. Ну. Ой, спасибо. Hai, dau un gol, давай, nu, n-a să mai dau. Ой, nu. Aia. Nu. Oh. Повезло. Да, оцени, я вот так. Нормал. Ух. Ну. Молодец, primul gol pentru noi. Am omorât pe un jucător. Nu. Sfârșit. Am mă ascund aici. Așa fac și tu. Gol! Și uite, dați-vă când a primit. Am vrut mai mult, dar nu-i nimic. 4. 12 înseamnă 12. Normal. Так ceva vă zic că n-a să facă niciun short. Niciun short n-a să fac. Eu nu știu cum se fac și dacă puteți să faceți la comentarii, uitați. Și puneți comentarii cum să fac un short. Так, și aici. Da? Ia cam trebuie.
Întreabă, tot amor. Și uitați-vă din mific ce am primit. Nu mi-am trăit asta să-i joc. Dar vreau o altă rundă. O. Am invitat ceva Brawl Stars-ul ăsta e în rusă. Că nu pot să spun în română. Ok. Și iar ok. E gata cu voi. E gata. Unu, Dani odată, Dani o Nicolaescu. Pasiva. Am o rojă mai mare decât mine. Eu, молодец. Nu. Cine asta pot? Nu înțeleg. Nu. Молодец. Давай, vine, hai, vine după mine. Vine după mine. Спасибо. Că la noi e mai bun. Спасибо. Давай. Молодец. Știi ce m-am omorât? Și cum așa de repede pus? Și cât am primit? 8. Ăștia? 11. Normal. Eu n-am vrut aici. Care sunt eu? Hai, chiar cu șerc. Nu știu dacă se poate, dar se poate. Hai odată, unde te duci? E posibil de câștigat. Complicat iPhone-ul ăsta. Mă nervează iPhone-ul ăsta de am. Lista în care mă joc я не, короче. La urmă o să vă arăt cum arată. Почему 9 minute au trecut? Спасибо. Da, mai mare спасибо. Nu te gândi. Nu te mai gândi. Nu te mai gândi. Nu. E ca și asta. Și bravo, Robert.
макароны мои. Нормально. Таман. А вот принес Петраку. А мы вообще не салали. Печенье вафли. Фак. Ножички. А мне не брест. За стойку под. И там врал. Ел. Щабава поташила тик в ночном плащ. Все равно, все равно. Все, пока, Саш, термин видео. Гата. Развара телефону. Ну тиканди. Тут тебя ищет, тут. Ну, шиярну. Ну, да мы поедем. О, тямняш. Прямо варма аморы. Да ладно, если майму. Бурибиста. Оли, Аня. Существуйте. Яка літаті. Та ні я. А до var mamara da do var. Я распер. Браво. Дям, гада, шти, Каспер. Шти и. Когда сндепи минус. Браво. Минус 3. Сюда вам зиска зварить телефоном, зварить. А может вас зиска чхолу? Ось фромосеце. Шиката. Бай, латец. Бай.